Secția din Crihala Bibliotecii Județene Ige Bibicescu are un nou spațiu. Rafturile cu cele 35.000 de volume au fost mutate într-o clădire mai mare, iar fosta locație a devenit depozit. Are un profil enciclopedic, deci avem cărți din toate domeniile de interes. Avem în jur de 3.000 de cititori. În cartier lipsea, biblioteca centrală e destul de departe și mai ales acum cu timpurile astea copiii nu prea mai merg, dar având aici mai aproape, poate îndrăznesc și vin să mai împrumute câte o carte să mai citească. Sediul modern atrage ca un magnet cititorii. Ușa lui se deschide de 10 de ori pe zi. Unii dintre pasionații de carte vin pentru împrumut, dar cei mai mulți doresc să se înscrie. Vă trebuie buletinul dumneavoastră și trebuie să mai completați o anexă la contract. Da. Și acolo avem standul pentru copii, unde el poate să-și aleagă tot ce dorește. Cât timp putem păstra cărțile astea? Termenul este de 10 zile lucrătoare. În această bibliotecă toată lumea găsește ceva de citit. Spre exemplu, adolescenții pot găsi aici Toate pânzele sus, o carte extrem de plăcută pentru vârsta lor. În același timp, copiii mici pot găsi aici poveștile preferate și frumos colorate. Clădirea a găzduit cândva o brutărie. Ea a fost reabilitată de Consiliul Județean, iar suma investită s-a ridicat la 50.000 de lei.